Astăzi vă voi spune o poveste despre o poveste. Este o poveste de demult, așternută în pagini de memorii. Este povestea lui Mircea Eliade, în Techirghiol, care începe odată cu decizia tatălui lui că verile trebuie petrecute făcând băi de nămol pentru a evita o eventuală scrofuloză. Copilăria lui Eliade la Techirghiol începe cu drumul spre sat, presărat cu maci și albăstrele, într-un aer exotic, iar întreaga poveste începe cu mirosul tare și greu al ghiolului, dar atât de elixirant. În povestea lui Eliade, Techirghiolul era încă un sat, având doar câteva clădiri mai arătoase, un hotel modern, câteva hanuri, stabilimentul de băi fierbinți și 4-5 vile. El și familia lui aveau închiriată o cameră din care plecau în fiecare dimineață să facă băi de nămol, după care te trezeai zdravăn și sănătos. Tatăl lui a fost cucerit de miracolele locului și astfel familia Eliade și-a construit o vilă în micul sat. Din graba entuziasmului s-au pricopsit cu o casă în deal, care îl istovea pe micul Eliade de fiecare dată când se întorcea pe jos de la nămol sau băcănie. Aventura lor nu se oprește aici, căci spiritul antreprenor al tatălui său l-a convins să mai construiască camere pentru a le închiria și astfel să strângă bani de zestre pentru fată. Așa a luat naștere Vila Cornelia, iar chiriașii nu au întârziat să apară. Din povestea lui Eliade a rămas vie amintirea amurgurilor târzii pe care le aștepta pe deal, printre euforbii și melci, întruchipând prezența Dobrogei. Povestea mea despre povestea lui Eliade are un final fericit, deoarece astăzi Techirghiolul nu mai este un sat, ci un oraș, iar vilele încă poartă nume de fete și chiriașii continuă să vină în număr mare la băile calde de nămol.